Femeie marcată de trecut, cu un caracter puternic, dar cu o inimă bună, este nevoie de multă dragoste pentru a vindeca rănile și dezamăgirile prin care a trecut, iar mai presus de toate, trebuie să fie inteligent, pentru că este atât de experimentată încât nu mai crede în ceea ce simte, ci în ceea ce ești dispus să faci pentru ea. Femeia deteriorată este capabilă de manifestări imense, nu din ciudă, ci din cauza traumelor prin care a trecut. Ea este rănită, iar în canalizarea și vindecarea rănilor devine sursa unei energii incredibile, locul unui potențial incredibil de abundență și schimbare. Ea posedă puterea de a-și folosi rănile pentru binele suprem. Ea își construiește propriul succes și devine propriul ei erou. Își îngrijește proprii genunchi zgâriați. Ea folosește fiecare piatră aruncată în ea pentru a construi temelia imperiului ei. Ea construiește cărămidă cu cărămidă și în ciuda fiecărei încercări de a-și dărâma zidurile, ea se salvează din nou și din nou. Femeile traumatizate au potențialul de a deveni cele mai puternice persoane din această lume. Această femeie va învia mereu din morți, după ce a trecut prin iad și înapoi și și-a ars picioarele în flăcări de nenumărate ori și trăiește mereu pentru a spune o altă poveste, chiar dacă trebuie să trăiască înapoi la viață. Ea este lumina de foc născută din întunericul iernii, aduce primăvară și renașterea atunci când reapare în sfârșit din frig. Ea își stăpânește umbrele și le împletește în țesătura libertății, creativității, imaginației și independenței sale și a trăit toate coșmarurile în înalta definiție. Ei i s-au dat toate motivele